Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face friptură de curcan la cuptor. Pentru rețeta de azi avem nevoie de carne de curcan cam 1,5 kg. Eu am aici o pulpă și 2 aripi pe care le-am pârlit, apoi le-am curățat. 12 căței de usturoi, o linguriță cu cimbru uscat, o linguriță cu boia dulce de ardei, o linguriță cu piper, o linguriță cu sare, 2 foi de dafin, 300 de ml de vin alb și 50 de ml de ulei. Peste boia punem cimbrul, piper proaspăt măcinat, sare, radem și usturoiul, apoi le amestecăm. Acum pregătim vasul pe care trebuie să-l băgăm la cuptor. Punem bucățile de carne și le ungem cu amestecul format pe ambele părți. Apoi punem vinul, foile de dafin, acoperim cu un capac sau dacă nu aveți capac puteți pune folie de aluminiu și băgăm la cuptor la 200 de grade. După o oră și 15 minute îndepărtăm capacul. Lăsăm așa fără capac încă 15 minute și setăm temperatura la 170 de grade. După cele 15 minute, întoarcem bucățile de carne și pe partea cealaltă. Punem vasul din nou la cuptor și mai lăsăm încă 15 minute tot la 170 de grade. Friptura s-a rumenit frumos, acum o scoatem de la cuptor. O acoperim cu capac și o mai lăsăm 15-20 de minute înainte de servire. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă vă plac rețetele mele, vă puteți abona la canalul meu dacă nu ați făcut-o până acum și poate dați și un like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratis, dar pe mine mă ajută foarte mult. Vă doresc o zi frumoasă!